Fiți binecuvântați, dragii mei frați, ai Bisericii Emanuel din Galapagar. Mă bucur să pot să vă transmit și eu un salut cu ocazia aniversării a 10 ani de la înființarea bisericii, dar aș putea spune că am o dublă bucurie, pentru că din al doilea motiv mă bucur pentru că am putut să fiu și eu cândva de ajutor, atât cât a îngăduit Dumnezeu, cât m-a ajutat Dumnezeu și pe mine, să pot să vă dau și o mână de ajutor și mulțumesc fraților care m-ați invitat să pot să fiu de folos bisericii. În mod special aduc această mulțumire fratelui moldovan Valentin și fratelui Mihai. Dumnezeu să vă binecuvinteze, Dumnezeu să binecuvinteze în continuare lucrarea care s-a început în această biserică și ce să zic, să auzim de bine, să auzim că lucrarea propășește, sufletele se întorc la Dumnezeu, biserica crește, se înmulțește și de aceea vă și las salutul Bisericii Emanuel din Cărpenișu. Dumnezeul nădejdei să vă umple de toată bucuria și pacea pe care o dă credința, pentru ca prin puterea Duhului Sfânt să fiți tari în nădejde. Amin. La mulți ani binecuvântați Biserica Baptistă Emanuel din Galapagar. Dumnezeu să binecuvinteze cu rod mult lucrarea pe care ați început-o cu atâta drag și pasiune. Fraților, Domnul Iisus spune ucenicilor săi: toată puterea mi-a fost dată în cer și pe pământ. Duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt, și învățați-i să păzească tot ce v-am poruncit. Și iată că eu sunt cu voi în toate zilele, până la sfârșitul veacului. Amin. Mă rog ca în continuare Domnul să vă binecuvinteze în această lucrare și mă rog ca să nu uitați că promisiunea Domnului Iisus Hristos este valabilă și astăzi pentru noi. Mulțumim pentru că dumneavoastră nu ați uitat de România și ne rugăm ca în continuare lucrarea lui Dumnezeu să fie dusă mai departe. Ne rugăm ca Dumnezeu să binecuvinteze Biserica Emanuel și, fraților, vă dorim multă dragoste și pasiune în vestirea Evangheliei. La mulți ani, binecuvântați de Domnul! Păcea Domnul Iisus, mă numesc Moldoveanu Cornel, sunt prezbiter în Biserica Evanghelică din Comuna Măldăieni. Din Harul lui Dumnezeu, cu fratele Mihai Trancă mă cunosc și atât și cu el și cu fratele Valentin Moldovan mă cunosc de când erau copii. Mulțumesc Domnului Iisus că am păstrat legătura cu, într-un mod special, cu fratele Mihai și după ce ei au venit în Spania, din când în când mai îndătea telefon și mă întreba anumite neînțelegeri pe care le avea sau anumite explicații pe care vrea din Biblie și atât cât Dumnezeu îmi dădea și mie, stăteam de vorbă. Apoi, în urma acestei legături, el mi-a făcut o invitație în Spania și am acceptat-o. În momentul când am ajuns acolo, am mers la o biserică din Madrid. Mi s-a părut că este destul de departe pentru ei și le-am propus dacă Domnul va îngădui să deschidă o biserică la ei în localitatea acolo, în Galapagar. Și slăvit să fie Dumnezeu, pentru că s-a constatat că propunerea a fost de la el prin faptul că Dumnezeu imediat a legat lucrurile. Atât s-a găsit locația, cât s-a găsit și câteva familii cu care să înceapă și aceasta a fost o mare bucurie atât pentru ei cât și pentru mine. Am mai ținut apoi legătura și chiar le-am făcut câteva vizite în Spania. Dumnezeu a lucrat și s-au adăugat și câteva suflete noi la biserica de acolo și aceasta este un prilej de multă mulțumire la adresa lui Dumnezeu și de multă binecuvântare. Este drept, lucrarea a avut și piedici, ca orice lucrare care vine din partea lui Dumnezeu nu se poate să nu fie și împotriviri. Diavolul nu-i place lucrul acesta, știind că e posibil ca suflete nemântuite să se întoarcă la el, să primească viața veșnică. De aceea Dumnezeu să-i binecuvânteze, să vă binecuvânteze mai departe, să nu dați înapoi și să puteți să rămâneți credincios până la sfârșit, făcând lucrarea de dragul lui Dumnezeu și așteptând rezultate din partea Lui.
Sunt încredințat că El va fi acela care vă va binecuvânta, așa cum v-a binecuvântat până aici. A fost lucrarea Lui, ați început-o cu El, v-a păstrat până aici și îndrăjduiesc să vă păstreze și mai departe și El să aducă și alte suflete la mântuire. Fiți binecuvântați în numele Domnului Iisus Hristos și El să vă dea harul și resursele necesare ca să puteți să fiți o lumină acolo, să faceți lucrarea lui Dumnezeu pentru slava Lui. Har și pace de la Domnul. Har și pacea Domnului Iisus, vă salut și vă îmbrățișez de aici din România. Vreau să vă urez și un călduros la mulți ani cu ocazia aniversării a Bisericii Emanuel. Mă bucur pentru voi că ați ajuns la această vârstă de 10 ani. Dumnezeu să vă binecuvânteze în continuare în această lucrare. Mă bucur că și eu am făcut parte din această familie frumoasă. Mulțumesc Domnului că m-a așezat și pe mine în vremea aceea pe lângă voi. Mulțumesc Domnului că am putut să ne bucurăm împreună, chiar dacă vremea a fost scurtă, am putut sta împreună cu voi un an de zile, dar a fost un an binecuvântat și minunat, dintre care m-am și botezat și m-am bucurat foarte mult de această împlinire mare pentru mine. Mulțumesc Domnului că au fost momente chiar foarte frumoase, am putut să creștem împreună și eu mai mult alături de voi și vreau să vă spun că mi-este dor de voi și vă îmbrățișez. Mă bucur foarte mult pentru voi și doresc ca în continuare Domnul să vă poarte de grijă și să vă poarte pe brațul Lui de biruință. Har și pace! Pace este o zi importantă și plină de semnificație pentru Biserica Emanuel Galapagar. Cu ocazia aniversării a 10 ani de activitate, doresc să spun la mulți ani din toată inima acestei lucrări minunate. Este o mare bucurie că pot să spun câteva cuvinte de încurajare, de salutare pentru această lucrare minunată și frumoasă. Aș dori să vă transmit și un salut din Cuvântul lui Dumnezeu, pe care îl găsim scris în Deuteronom, capitolul 31, cu versetul 8, care spune în felul următor: Domnul însuși va merge înaintea ta, El însuși va fi cu tine, nu te va părăsi și nu te va lăsa, nu te teme și nu te înspăimânta. Cer bunului Dumnezeu, ca El să reverse putere peste Biserica Emanuel, să nu se teamă și să nu aibă frică, datorită faptului că nu este singur și însă și Dumnezeu va merge înaintea ei. La mulți ani, Emanuel Galapagar. Prea iubiții mei frați și surori din Biserica din Galapagar, la acest moment aniversar am fost rugat să vă adresez câteva cuvinte și am acceptat cu bucurie. Vă salut din România, mai precis din Bulgaria, că în aceste momente sunt în Bulgaria, și doresc să am un scurt gând pentru dumneavoastră, bazat pe un text din Sfânta Scriptură, și aceasta este dorința mea pentru tot ceea ce faceți în continuare și pentru mulțumirea celor 10 ani în care Domnul v-a călăuzit. În 1 Corinteni 15 cu versetul 58, Apostolul Pavel spune: de aceea, prea iubiții mei frați și surori, fiți tari, neclintiți, sporiți totdeauna în lucrul Domnului, că știți că osteneala voastră în Domnul nu este zadarnică. Aceasta vă doresc și eu. Mai întâi de toate, să vă dea Domnul tărie. Tărie să nu fiți înfrânți în lupta spirituală. Mai mult decât atât, să vă dea Domnul stabilitate. Neclintiți. Să fiți tot timpul neclintiți. Să nu vă poată abate nimic din calea urmării Domnului Iisus Hristos. Și să sporiți. Să fiți tari, neclintiți și să sporiți. Să sporiți în lucrul Domnului. Adică să creșteți în ceea ce faceți pentru Domnul și să vă bucurați de roadă în tot ceea ce faceți pentru numele Domnului. Pentru că există un motiv. Un motiv pentru a fi tare, un motiv pentru a fi neclintit, un motiv pentru a spori în ceea ce facem pentru Domnul. Și anume, noi știm că la sfârșit osteneala noastră în Domnul nu este zadarnică.
este singurul lucru care nu este zadarnic, să te ostenești pentru Domnul nostru Iisus Hristos. De aceea vă doresc ca în următorii ani, nu doar în cei 10 ani, ci în următorii ani, să vă ajute Domnul să aveți parte ca și biserică de biruințe spirituale, să aveți parte de stabilitate spirituală și să aveți parte de creștere în slujirea pe care o faceți. Fie ca Domnul să vă binecuvinteze pe toți. Amin.